Salutare! Haideți să vedem cum arată unul dintre cele mai noi produse intrate în stocul nostru, mai exact încălzitorul instant de apă pentru duș de la SolidVolt. După cum se poate vedea, ambalajul original este unul rezistent, ceea ce vă garantează că va fi bine protejat în timpul transportului. Boilerul vine la pachet cu toate accesoriile necesare pentru montaj și utilizare, cum ar fi furtunul flexibil, robinetul de reglaj, para de duș, racordul pentru sursă de alimentare cu apă și accesoriile pentru bara de susținere a dușului.